Nu știu pe unde sunteți dumneavoastră, dar numai vă zic așa cam ce urmează în lume. Nord-estul, dacă privim pe hartă, acolo avem pe Rusia, în partea din dreapta sus, și Rusia, acolo e o problemă. Death Door, Pillar, Xin, Gang și Snake sunt toate niște aspecte care vorbesc de, în primul rând, de dezastre fizice, cu tremure, vulcani, nu știu dacă au sau nu, lucruri de adică dărâmături, de dezastre de pământ, de, cum să le zic, ruperi, stânci, chestii de genul ăsta, telurice, death door, dificultăți la capitolul ăsta și Snake în același timp, asta înseamnă. Foarte complicat acolo, în orice caz cel puțin tensiuni și multă moarte și distrugere în Rusia.